Nu mergi, cum vai face? Termină și băgeam uși bage scări și pisic, înțeles? Pânci, pace bani asta strici când și o stără și tigă, vrei? Asta arăt leu. Startul Eurovision 2007. Ziceți că ia de kino afară, echipament. Dar nu merge. Am și mănânci cu cadă. Dar nu ești cu energie, dar te scați acolo. Buna ta șansa să reprezinți țara noastră la... Dar ce-i plătirea, că se mă dai pe așa, așa ajungi milioner. Ce-i plătirea și trăiurea, că așa, închidam ăsta. Adică îmi doriți. Dar știu că n-am problemele astea. Și 4 TV Eurovision arontere.cd. Telefon de contact 022 73 9470. Festivalul concurs televizat al filmelor interese populare prezintă orchestra folclor ediția a doua. Și mă încălzi. Mamă, ia ce-i Proiect realizat în colaborare cu televiziunea Poveștile timpului și spuse de gospodarii satului, dar și de gospodinii care știu cum să ne alimenteze și știu modul muncilor. Dădeam lui Mădălina, ai treci lui mare să... Ia urcă cu tine, mamă, merge. Și chiar este oală, bine? Este nuță aici. Nu, merge. 2017. Nu merge, bani. De flexie. Asta nu vine și așa. Așa, nu prea. Dă-ți fac și ca flexie. Și pe Colorado îți fac flexie. E pe ușă. Ai o sticoșă. Bătălia pentru titlu. Duminică de la ora 15, Moldova 1 transmite un nou mix extraordinar. Da, flex, fă masaj. Nu și-a dă și pșeref. Mama, ce-o să zici? Deci căranul Tipul de vită coloranță, trapă, minune, și un piu, o leacțică, o bătă la poartă, de drog la poartă, băi, ornite. a fost mai o trapă, mă, țică. De minune ei, coloranță. Ați și bășelă să fac frec. Pur fac muzica ca să zici. Nu, mântuită de bine. Unde nu e de fost? Mire fotbal aici, apă. Unde fotbal, bă? Ia uite și spune, pule acolo. Kilo.
17 E put să le spălat ce fisele. Spălă vara ce de la panoa. Wala ce are pe nas corupție. Păi, curat. Pot că curată. Taci. Ce nu poți să te luată? Bala. Wala. Acum spală-le așa. S-a pus paula. Scot acolo. Scot acolo. Cătești. Colb, una alta. Unul alta. Colb. La de pace. Ade la bunica faci preț. Cine e? Ce, bă?